Uite, te întreabă foarte mulți oameni în comentarii dacă tu o să mai faci rezumatul zilei, pentru că și mie îmi Eram plăcea, trebuie să sigur. recunosc. Păi nu că erai sigur, dar și eu sunt un mare fan al videourilor pe care le-ai făcut pe YouTube, la fel ca mulți oameni de pe chat, deci... Întotdeauna. Opa, bai și reclame, să știm dacă ne intră banii după. Apăsat eu live din greșeală și a intrat o reclamă. A, ideea e că dacă ar fi să mă întrebe acum, eu ți-aș zice nu, pentru că am în cap foarte mult chestia asta cu filmele și încerc să mă pregătesc pentru ea, să învăț cât mai multe, ca atunci când se ivește situația, nu știu, la sfârșitul anului sau anul viitor, să fiu cât mai pregătit. Dar nu știu dacă s-o continua chestia asta și văd că nu am altă sursă de a mă exprima și de a face chestii creative, poate o să mă apuc, reapuc, nu știu, chiar nu știu în momentul ăsta. Am înțeles, am înțeles. Deci să nu ne pierdem cu totul speranța, să mai avem acolo un pic de speranță, nu? Da, eu sper să mă vedeți munca în filme, v-am zis, dar dacă e greu cu asta, cred că, na, o să revin pe YouTube să vedem.